Nu s-a întâmplat până acum să vină la noi un artist să fie refuzat, nu. Deci, mai ales artiștii din Piatra Neamț, și așa nu sunt prea mulți, toți sunt invitați, pentru că fiecare, și cu cât sunt mai mulți artiști, cu atât galeria crește în prestigiu, deci ea trebuie să vină de la expoziție la o expoziție cu o ofertă nouă, cu un alt stil, cu o altă viziune, cu o altă tematică. Deci nu se pune problema. Adică că cineva ar fi exclus sau că cineva... Doar că această galerie aduce ca element de noutate un fel de, cel puțin în prima fază, un fel de laissez-faire, adică a lăsat lucrurile să se facă și singure. Să se aleagă singure. Credeți că aici la noi în România și mai cu seamă la Piatra Neamț este publicul format să vină la expoziții de artă, să pășească nu o dată pe an sau o dată la nu știu cât timp într-o galerie de artă? Are publicul din România, publicul iubitor de artă de la Piatra Neamț, intrat în sânge ritmul acesta de a participa la vernisaje, la acțiuni culturale? Că așa bun, se deschid că sunt mulți artiști, dar vine cineva? Da, de obicei vine, sigur. Dar problema e că de cel care organizează. Da, vin la deschidere. Vin la deschidere 30, 40, 50 de inși care se calcă în picioare și așteaptă de obicei cocktailul de după. Haideți să fim și sinceri. Da. Nu știu cât de interesați sunt de lucrări și cât stau să le admire. Și după aceea, la revedere. Îmi spunea tot un artist, un coleg de-al dumneavoastră, că în străinătate funcționează lucrurile un pic diferit. Lumea nu se îmbulzește neapărat la vernisaj, la deschiderea expoziției. Lumea vine pe parcursul întregului eveniment. Dacă e programat pe parcursul la 2 săptămâni, vin. Mai trebuie spus și că acolo alt impediment este că un critic de artă costă foarte mult și speech-ul respectiv în general, adică televiziunea, speech-ul, toate ca să le faci bine, costă mult mai mult decât la noi. Deci și din această cauză s-a ajuns la un fel de intrare liberă. Într-adevăr, vernisajul se pune de la ora 9 până la 23, să spunem, în care fiecare... Deci speech-ul în sine nu prea are mare importanță. Ce pot să zic? Dar la noi are importanță? Dar la evenimentele culturale de excepție, chiar și acolo, întotdeauna există un speech. Un speech, oameni la cravată, pe de altă parte, eu iarăși am să fiu puțin critică. Atâta timp cât artistul se va duce și va plăti criticul de artă să vină să spună câteva cuvinte, acel critic de artă, în mod sigur, va spune numai de bine despre artist, numai critică nu va fi. Ori o părere, eu cred că ar trebui să vină în mod sincer dacă artistul chiar își dorește să evolueze. Nu știu, până la urmă poate că... E bine ce spuneți dumneavoastră, numai că așa e alcătuită lumea noastră din și contraste, eu am fost la etichete, câteva vernisaje, un număr destul de consistent fiind pe domeniul acesta și mărturisesc, nu am auzit până acum critici care să vină cu adevărate critici la adresa artistului. Ce minunat, ce nemaipomenit este artistul. La ambele evenimente a venit domnul Valentin Ciucă de la Iași. Și apropo de preț și de faptul că e scump speech-ul, am înțeles că și dumnealui are un Domnul Valentin Ciucă e din Piatra mare. Neamț și el a venit pentru că are o datorie spirituală și afectivă față de noi. A venit să pună umărul și el la această galerie. Actualmente este directorul radioului din Iași, dar este și un critic de artă foarte apreciat. Eu personal l-am admirat pentru că întotdeauna în criticile dumnealui punctează și lucruri destul de acide, deci
nu este, nici nu l-ar mai chema artiștii dacă n-ar simți că ei se simt îmbogățiți din speech-ul dumnealui. Deci, prin ce... Sigur că criticul nu trebuie să aducă o critică de dragul criticii, sunt destui care o fac. Un critic aduce un element profesionist, uneori laudă, sigur că nu prea așa are rostul să îți bați joc de munca unui artist care a depus un efort în public. Când s-a prezentat un lucru ca o mașină, se consideră că toate lucrurile sunt șlefuite, sunt puse la punctul lor și criticul are datorie să aducă și el un element de noutate, de să prezinte publicului un aspect pe care poate publicul sau poate nici măcar artistul nu l-au avut în vedere. Și atunci eu personal n-aș mai face expoziții cu critică dacă nu m-aș simți îmbogățit de remarcile criticului. Adică criticul este acel ceva care îmi confirmă sau îmi infirmă niște demersuri. Până la urmă, important este ceea ce vrea artistul să transmită sau ceea ce percepe criticul? Știți, artistul este cel care produce. Expoziția este ceva nou pentru el și este ca o oglindă în care el se vede pentru prima oară. Uneori îmi imaginez eu despre operele mele ceva, în expoziție, în funcție de oameni, lucrurile se schimbă. Deci, în general, o lucrare se schimbă atunci când o pui într-un alt spațiu. Deci ea depinde foarte mult de spațiu în care este și de cel care privește opera respectivă. Și atunci artiștii expun sau fac expoziții pentru că așteaptă nu neapărat un rezultat financiar, când așteaptă această surpriză. Deci fiecare expoziție este pentru artist un fel de autocunoaștere. Da, nu prea mai avem timp la dispoziție. Aș vrea pe final să mai invităm o dată telespectatorii noștri, dacă tot am vorbit de galerie de artă, de expoziții, să mai invităm o dată telespectatorii noștri la evenimentul ce va avea loc săptămâna viitoare, da? Marți? Da, marți, 12 august, ora 17. La Galeria Șapte Pietre, galerie pe care o găsiți, spuneți dumneavoastră acum, facem așa... Deci împărțim prezentarea. Petrodava și Telemaci, unde se plătește cablu. Cred că toată lumea știe. Este vorba de o expoziție de fotografie internațională intitulată Lumini și umbre. Se anunță a fi un eveniment deosebit, așa că nu-l ratați. Vă mulțumesc pentru prezența în emisiune și vă doresc mult succes în tot ceea ce v-ați propus. Și eu vă mulțumesc și sper să ne revedem la vernisaj. Cu siguranță. Aceasta a fost emisiunea Cotidian de astăzi, stimați telespectatori. Mi-au rămas bun. Ne întâlnim mâine la aceeași oră. Pe curând!